Muzeul de artă din Roman găzduiește timp de o lună în două din sălile sale noua expoziție personală a artistului plastic băcăuan Aurel Stanciu, care a adus la Roman 32 dintre tablourile sale reprezentând ferestre. Expoziția a fost vernisată de muzeografa Mihaela Ciobanu, expertul UNESCO Florin Ionuț Filip și criticul de artă pietrean Lucian Strochi, care au apreciat unicitatea picturilor lui Aurel Stanciu. S-a născut la 25 ianuarie 1945 la Pisăcani, în județul Iași. A urmat liceul de artă plastică din Cluj-Napoca, Institutul Pedagogic de 3 ani, Facultatea de Arte Plastice din Iași, la clasa profesorului Dan Hatmanu, apoi Institutul de Arte Plastice Nicolae Grigorescu, secția Muzeologie, profesor de artă vizuală la Bacău și membru al Uniunii Artiștilor Plastici din România. Iată că astăzi îl avem aici la Roman, după o întreagă serie de expoziții cu ferestrele domniei sale, pe la Chișinău, pe la Suceava, pe la Piatra Neamț, pe la Bacău și iată că astăzi a ajuns la Roman. Și iată că ne propune acest periplu prin misterele ferestre. Sunt ferestre românești. Sunt, așa cum spunea domnia sa, nu le-a inventat el, le-a fotografiat în satele noastre care mai păstrează aceste tradiții frumoase. Fereastra, ce este fereastra? Este ochiul casei, pur și simplu. Avem această nevoie de eliberare, de a ieși în afară. Și cum? Din interior, întotdeauna, vom găsi, privind spre exterior, și nevoia aceea de a avea libertate, această fereastră. Fereastra rotundă sau fereastra dreptunghiulară, fereastra mai ales protejată. Protejată cu acele lămâne și obloane care dă anumită siguranță. Dar mai găsim în ferestrele domnului Stanciu mușcata. Această floare perenă, această floare simbol al iubirii. Iată că găsim și iubirea în ferestrele domnului Aurel Stanciu. Criticul pietrean Lucian Strochi a amintit despre întâlnirea sa cu Aurel Stanciu la o primă expoziție la Piatra Neamț și despre afinitățile acestuia cu Brâncuș. Aurel Stanciu are un doctorat la Universitatea de Vest Timișoara cu tema Porțile monumentale românești, element specific al arhitecturii populare din zona Trotușului. Este, în opinia lui Lucian Strochi, un artist care pare inepuizabil având știința de a ne arăta ce înseamnă fereastra. Am aflat la un moment dat, adolescență, că la români, pentru că nu e bine să ne părăsim această fibră, există un lucru extraordinar. Și anume, și morții au ferestre. Și în Sicriu se taie un pătrat, un dreptunghi, care se numește fereastra mortului. Tocmai pentru ca cel mort să dialogueze mai departe cu cei vii. Mai departe, m-am întrebat dacă ce-ar putea să fie fereastra din alte puncte de vedere. Aici domnul doctorul Arbătescu și mai aproape de noi, deși nu e vorba de specialitatea domnii sale, dar o anumită membrană care ne înconjoară chiar la naștere, poate fi o fereastră. Și nu intru în alte detalii, dar fereastra ne însoțește pretutindeni. Până și în adâncul mării, unde un batiscaf sau un submarin are nevoie de ferestre. Pentru că altfel, și s-a făcut experimentul, s-au pus un grup de cercetători într-un submarin fără ferestre și într-unul cu ferestre. E bine, nu au rezistat cei fără ferestre mai mult de două săptămâni. Au cerut, nu, afară. Asta înseamnă fereastra, ca primă impresie. La acea expoziție de la Aurel, ferestrele erau esențializate. Adică zid, tencuială, cărămidă, ciment, lemn, geam, sticlă, și ca venind din alt regn, mușcat.
mușcata din ferestre. Artistul însuși a explicat taina câtorva lucruri, fiecare cu simbolistica sa, pomenind despre inclinația sa de a descifra taina unor fleacuri din gospodăria țăranului român și regretul că de câțiva ani buni în satele românești ferestrele tradiționale au fost înlocuite cu termopane. Ferestre am să fac cât am să port și alte, cu alte preocupări și cu alte simboluri. Da, să știți că la țară sunt niște obiceiuri foarte, eu sunt la țară. Am caz la țară, atâta m-am trăit la țară, cu boi, cu cai, cu animale și de toate. Omul țăran își făcea fel de fel de obiecte, greblă, coasă, cumpăra, le ținea sculele ca lucruri doare, sfinte, sculele lui, le propunea, tot ce avea, folosea acolo fel de fel de sculele acestea. La un moment dat, aceste scule se uzau, dar nu le-a aruncat niciodată. Eu nu știu la casă, tatăl meu, și te-a aruncat un obiect, le punea în gard. Și nu mai erau folositoare, erau fleacuri. Și aceste fleacuri sunt foarte scări, oale sparte. Sunt atâtea legende și povestioare cu oala spartă, spune acolo că îl pune în gal, spune că acolo s-a scos dracul și acolo copilul a găsit-o cu piatra. Sunt o serie întreagă pe care tot țăranul scormonii le-a inventat. Deci fleacurile acestea sunt foarte multe. Și vreau să vă spun ceva. Am început de când mi-am amintit. Nu dat mi-am ideea aceasta să fie o fleacuri. Știți că nu mai găsesc fleacuri? Am găsit într-un san mongolez de pe aici un colecționar și am fotografiat tot ce avea acolo jur împrin, fel de fel de coase, secere, niște obiecte acele, niște pulțărâne. Sunt foarte interesante. Din cauza aceasta au apărut la mine în lucrări, bă, potcoava era cu semn și cu altul, cheia, potcoava la o temă de-a mea, cum am spus, cu simbolurile. Dar fleacurile acestea sunt acum preocuparea mea, au devenit preocuparea mea și anul acesta, dacă mă simt sănătatea, până cât am să pot, să caut cât mai multe elemente, mai ales că sunt dimensiuni mai micuțe și pot să... Numai că și aceste fleacuri și aceste elemente pe care noi le pictăm, nu trebuie să fie rigide, uscate. Trebuie să le facem așa fel încât privirea să atragă și mai ales materialitatea. Concluzia vernisajului a fost cea legată de multitudinea de semnificații pe care țăranul român o dădea ferestrei ca ochi al casei, pentru că el avea această nevoie de a vedea în afară, din interior spre exterior. Toate ferestrele lui Aurel Stanciu reprezintă un periplu prin istoria și viața poporului român. Asta a fost concluzia vernisajului.